Dragi prieteni, 2022 a fost un an plin de provocări, un an al schimbărilor în care am demonstrat rezistență, maturitate și înțelepciune, un an în care am implementat proiecte ambițioase și am fost mai uniți ca niciodată. Misiunea pe care ne-am asumat-o este să conectăm Republica Moldova la internet de mare viteză și să construim un viitor digital mai bun la noi acasă. Credem într-o societate digitală conectată, în care datele circulă cu viteza luminii, în timp ce conectează oameni, comunități și afaceri, pentru a ne face viața mai ușoară și mai accesibilă. Astăzi, suntem prezenți în fiecare casă și le mulțumim celor peste 2 milioane de clienți care au ales serviciile noastre de internet de mare viteză și televiziune digitală, telefonie mobilă și fixă. Grație lor, MOL Telecom continuă să rămână cel mai mare operator din țară care își scrie istoria alături de cetățenii săi, aici, acasă, de aproape 30 de ani. În numele echipei MOL Telecom, am deosebită plăcere să vă felicit și să vă adresez cele mai călduroase urări cu ocazia sărbătorilor de iarnă. Fie ca 2023 să vă aducă noi forțe creatoare și izbândă în realizarea celor mai frumoase proiecte. Să găsiți timp pentru persoanele dragi, să le oferiți dragoste, căldură și sprijin, să credeți în forțele proprii, în oameni buni și în viitorul țării noastre. La mulți ani!